știu dacă îmi place, dar probabil nu trebuia să le bag pe toate într-o dată. Deci king crab, fructe de mare, scoici. Sunt adevărați? Nu par. Ăștia sunt miciuri. Găluscă umplut cu barbecue de pui. Foarte, foarte gustos. Bună dimineața, din nou din Kuala Lumpur, de data asta de la Batu Caves. Ca să începem dimineața și ziua cum trebuie, o să facem un mic ocol pe mare, să mâncăm ceva. Am găsit un restaurant care mă tentează foarte tare aici în zonă și o să mergem și mâncăm ceva, după care ne întoarcem să vizităm aici Batu Caves, deci rămâneți aproape. Dacă ieri am gustat foarte mult din partea chinezească a mâncării, ce mâncăm acum o să fie din partea indiană a mâncării și stafful aici este indian în mare parte. Thank you. După cum ați văzut, au pus băieții aici la care un adevărat festin pentru noi pe frunzele de bananier. Două chestii avem, bambu biryani, care ați văzut este acel orez cu condimente și sosuri care a venit în bambus, și avem banana leaf rice, care este o combinație de orez cu diverse sosuri și topicuri. Haideți să mâncăm, pare extraordinar. În mod tradițional se mănâncă cu mâna. Ambele variante l-am luat de pui. Pare găsește copănele de pui aici. Stil caracteristic indian, o explozie de gusturi. E și greu să-mi dau seama ce este fiecare. Nici nu sunt foarte familiar cu mâncarea indiană, trebuie să recunosc. Aici pare că e ceva supă cu niște ierburi. Eu să-mi dau seama, aici seamănă sincer cu zeama de la tocană, cum rămâne de la noi. Deci mănânesc ceva pe bază de ceapă și ardei. Aici mă duce cu gândul la vinete puțin, gustul, ca să zic. Deci ceva frunzăraie cu spanac. Spanac și linte, cred eu. Dar gustos. Am primit și un ardei iute, hai să vedem ce e de capul lui. Foarte crocant, cred că e uscat și apoi prăjit. E iute, dar nu mă dă pe spate de ce iutei. Sunt și relativ obișnuit cu mâncarea picantă și e oricum ușor picant și restul. Înainte de toate a fost o chestie care a venit cu un boluleț și ne-a pus una numai din ea. Și asta e chestia aia și v-a să gust să ce-i. Wow! N-am nici cea mai mică idee ce-i, dar e... e copleșitor aroma. Nu știu dacă îmi place, dar probabil nu trebuia să le bag pe toate într-o dată. Asta seamănă cu cartoful, dar... Da, cred că este cartof de casava, care este înrodit cu cartofi dulce, un cartof mult mai făinos. Fasole verde, aici avem legume. Aici cu chili, ai grijă că asta e chili. Asta este că e iute. Extraordinar de bun ardeiul ăsta. Și aici o salată de castravete. Cu cât mănânci mai mult, cu atât e mai greu să te oprești. Și avem aici și un mango lassi care acompaniază foarte bine. Lassi înseamnă o combinație între fructe și iaurt, sau și iaurtul simplu, nu știu sigur că este și plain lassi, dar mango lassi este preferatul meu de departe. Să fii atent aici să nu se gate tarlaua în timp ce mănânci. Totul este foarte condimentat și ușor picant. Sunt curios dacă vor ajusta nivelul de picant, că ne-au văzut albi. Nu m-ar mira deloc. Bun, acum continuăm spre Batu Caves. Am plătit în total 75 de lei. Pentru două porții de mâncare generoasă și două băuturi nu mi se pare mult. Putem procede cu burțile pline, altfel îți încep ziua. Am ajuns acum la Batu Caves. Ne-a prins ploaia între timp. Am cumpărat această umbrelă de la domn portar de aici.
peșterile se află într-o formațiune de calcar. Inițial au fost folosite de indigenii zonei, drept adăpost. Ulterior, chinezii colectau guano de lilieci de aici. Guano este un îngrășământ, practic, format din excremente, de obicei de păsări, pentru că e bogat în azot, dar aparent aici îl colectau de la lilieci. Iar în 1892 a fost înființat templul, unul dintre cele mai importante locuri de pelerinaj pentru hinduși din afara Indiei. Sunt 272 de scări până sus, iar statuia de aproape 48 de metri este dedicată zeului Murugan, zeul războiului, al victoriei și al înțelepciunii. Haideți acum să urcăm scările, să explorăm peșterile și templul dinăuntrul lor. În mod normal ar fi trebuit să fie și mai multe pe aici, dar bănuiesc că din cauza ploii s-au speriat și s-au ascuns. Ne apropiem de vârf, acum ajungem. 272 de scări, am numărat, nu lipsesc. Dacă erau la noi, sigur să furau câteva. Și intrăm acum prin ultima poartă. Acolo sus e o deschidere în peșteră care ne dă lumină naturală, deși sunt și stâlpi iluminate aici între timp. Aparent sunt 3 simboluri specifice Lordului Murugan, pe care l-am văzut afară pe statuie, și anume sulița lui. Legenda spune că templul aici este dedicat lui pentru că fondatorului i s-a părut că peștera seamănă cu vârful lui de suliță. Cel de-al doilea simbol ar fi păunul pe care îl vedeți aici și în jurul meu, în decorațiuni pe poartă și pe peste tot. Lordul Murugan călărește un păun, da? Este mijlocul lui de deplasare preferat. Și, da, nu în ultimul rând, cocoșul, da? Care este emblema lui, să zic așa. Și din aia putem regăsi cocoș la el aici în peșteră. Și aici sus, probabil, ultima parte a templului. Ultimul altar, să zic așa. Spre surpriza nimănui, o umezeală foarte mare aici în peștera asta. Am și transpirat de la urcatul scărilor și nu se mai uscă odată transpirația pe mine. Eu am oprit la o cafeluță, ți-am comandat 2 lucruri. Unul, un fel de tartă cu ou, care e un foietaj ca de croissant, să zic așa, umplut cu o cremă de zahăr ars cu ou. Și una dintre variațiuni are și o cremă de taro incorporată. Taro fiind ceva cartof, ceva de genul ăsta e mov și folosit foarte mult în deserturi în Asia. Iar celălalt lucru pe care ne l-am comandat este o chiflă polo, un poloban, care este o pâinică acoperită pe deasupra cu aluat de cookie dough, aluat de fursecuri, să zic așa. Și la mijloc e umplut cu unt și cu o cremă de caramel cu gust de cafea, am bineînțeles și o cafeluță. Și aici avem un bandung, care e practic sirop de trandafiri ăsta cu lapte. Varianta asta în speță are ceva jeleuri înăuntru, eu jeleurile nu sunt mare fană băuturi. Să gustăm acum. Foarte crunchy aluatul. Foarte multe straturi și se desface frumos. Și un toast seamănă foarte mult cu croissantul, să zic așa. În schimb, polobanul ăsta, trebuie să spun că e destul de dezamăgit de el. Am mai mâncat toată ceva similar în Japonia, se numea melon pan, care era extraordinar de gustos, era și caldă, la într-adevăr. Asta pare că nici pâinea nu e deosebită, nici aluatul de deasupra nu e deosebit. Înăuntru are niște unt, care e rece untul. Crema e decent, în schimb. Ar merge poate la un mic dejun sau așa. Per total tot nu pot zic că recomand. Este mult mai bună și uite, și egg tartul ăsta e una dintre chestiile mult mai bune. Hai să gustăm și ăsta cu taro, crema de taro, să recomand. Este deasupra e ca o sontărită, are seamănă la textură cu marțipanul, să zic așa. Înăuntru într-adevăr e cremă. E bună asta, combinată e bună așa. E dubios în prima fază să vezi cartofi folosit în desert, ce mai e chestia asta, japonezii mai ales folosesc fasole în desert. Dar cumva tot încercând tot mai mult,
și că te obișnuiești și înțelegi de unde până unde. După o mică pauză de o cafeluță am venit aici la templu Tianhu, un templu budist per total, dar care îmbină și elemente taoiste și confucianiste. Se află în vârful unui munte aici, care oferă și o panoramă asupra orașului și arată absolut spectaculos. Foarte împopoțonat, cu foarte multe lampioane. Am ajuns aici la etajul 2, unde este templu, de fapt. Un efect foarte mișto dau lampioanele astea deasupra. Cumva țin și umbră un pic, deși nu sunt destul de dese cât să fie umbră de asta, dar zici că cu siguranță e mai răcoare decât era în curte jos. În cele 4 colțuri aici sunt ca niște pagode, să zic așa. Se văd un pic mai greu de lampioanele astea, că sunt niște meduze, dar sunt frumoase în bătaia luminii, par așa aurite și sunt foarte colorate. Mișto. Hai să ne descălțăm, să intrăm și noi aici. Pe pereți și pe coloanele astea pe care le vedem sunt poze și statuete cu mini Buddha. Apare nu sunt numărate ca să știm câte sunt de toate, dar uitați și voi câte sunt aici. Pe toți stâlpii ăștia, în sus și pe pereți. Plin de poze și statuete. Eu zic că per total, nu știu, minim 12. Foarte multe detalii aici la templu. Ați văzut că și templele hinduse sunt foarte detaliate și colorate, dar și combinația asta de budism cu taoist și confucianism nu se lasă mai prejos. Plin de detalii, chiar mișto. Tavanul extraordinar de detaliat și intricat. Intricate, s-ar spune în engleză, nu cred că există intricat în limba română. Frumos templul ăsta aici, dar e timpul să lăsăm în urmă și să continuăm aventura noastră. Diseară vrem să mergem în Jalan Alor, care este un night market de street food și noi să vedem acolo ce găsim bun de mâncare. Imediat ajungem în Jalana lor și dacă vă întrebați de ce mergem în Jalana lor, este pentru că pe jalana noastră am pierdut-o. Aici începe jalana lor, încă nu s-a lăsat noaptea, dar până ne fățim noi pe aici se și întunecă, e 6:30 aici, teoretic într-o oră întunecat. Trafic infernal în zonele populare. Fructe, frigărui de toate felurile. Fructe din nou. Durian, foarte mult durian. Sucuri. Sunt fructe de mare. Sunt adevărați? Nu par. Deci king crab. Fructe de mare, scoici, găluște. Ăștia sunt miciuri. În general, probabil vă întrebați dacă e în regulă să mâncați din piețele astea. Ați văzut cum stă carnea pe mese acolo și fructele de mare. E bine, dacă mă întrebați pe mine, eu am mâncat de multe ori din piețe de genul ăsta și nu am pățit niciodată nimic. Nu vreau să spun că e 100% în regulă, dar la urmă este modul în care eu fac de foarte multă vreme și tot ce trebuie să aveți grijă va să pare cât de cât popular, pentru că dacă au destulă trecere o să fie ok, dacă nu apucă să... Și vedeți, mai ales pe fructe de mare le țin pe gheață. Eu cred în general că e în regulă, n-am avut probleme niciodată, mai ales în zonele astea foarte populare, cum sunt piețele astea principale din fiecare oraș. Nici ei nu-și asumă, pentru că dacă tot timpul la oamenii s-ar face rău, în mod evident nimeni n-ar mai cumpăra de la ei cu timpul. Mai ales asta e o piață foarte turistică și sigur se
bazează mult și pe turiști, dar foarte multe piețe de aici din Asia de Sud-Est sunt pentru localnici. Localnicii așa mănâncă, asta e specificul lor. Și atunci alea cu siguranță s-ar închide dacă igiena ar fi bună sau dacă oamenii ar avea probleme. Mai e aspectul că, într-adevăr, poate noi ca europeni sau venind din altă țară, nu neapărat din Europa, nu ești obișnuit, stomacul tău nu este obișnuit cu diverse bacterii care se află aici în mâncare, în apă, da? Dar și reversul medalei este adevărat, la fel și ei dacă ar veni la noi, probabil le-ar pica rău mâncarea, pentru că nici ei nu sunt obișnuit cu bacteriile din Europa, care ele există, chiar dacă avem norme de igienă poate mai stricte. Uite, pâinicile astea arătau bine, de aici vreau să mâncăm. Hello. Hello. One rugamo with beef and one barbecue chicken bun, please. Okay. Beef, right? Beef, yes. Okay. Thank you. Deci am luat un rugamo, se numește, de vită. Puteam să leg între vită și pui. E practic o chiflă în foarte, foarte multe straturi. Nu știu exact cum e făcută. Și mi-a făcut cu ochiul foarte tare modul în care arată. Haideți să și gustăm. Foarte crunchy, gustoasă. Are cred că destul de mult coriandru, sigur. Ceapă verde. Și la final am văzut-o și turnat ceva zeamă, o supă pe deasupra. Chiar foarte, foarte gustos. Îmi place mult chifla, nu știu dacă să o numesc chiflă, că e un foietaj mai degrabă decât o cocătură. Altă chestie ce am luat a fost acest barbecue chicken bun, care e un aluat, cred că e fiert și după aceea copt, găluscă umplut cu barbecue de pui, ușor dulceagă la interior. Am mâncat ceva genul ăsta care era umplut cu ceva foarte, foarte lichid și era foarte greu de mâncat, că scurgea de peste tot, dar asta nu e așa și chiar e gustos. Puiul pare cumva gătit lent, în sensul că se desface așa foarte bine. Și da, până acum amândouă chestiile astea le recomand, sunt foarte gustoase. Ca și idee, ce am mâncat înainte au fost 25 de lei, vedeți deja mai mari prețurile decât cumva ieri în cartierul chinezesc. Se simte că e turistic, pentru că la urmă a fost o biluță și un sandvișel. Acum sandvișul ăla te satură, că e destul de gras, dar biluța aia... Dar ce-i drept, sandvișelul ăla a fost grosul din preț. Dacă am mâncat ceva, un pic ne-am potolit foamea și ca să ni se facă iară foame, ne punem să bem o berică undeva și vedem după aceea să mai gustăm ceva, că nu plecăm de aici fără să mai gustăm ceva. Să vedem unde ne punem să gustăm o bere până una alta. Până la urmă, stând aici la berică, ni s-a făcut foame și ne-am luat niște creveți cu unt. Și ce vedem aici, partea asta foarte fluffy, e de fapt ou, care am înțeles că se bate ou și se dă printr-o strecurătoare direct în ulei foarte, foarte încins și este așa foarte flocos. Se simte foarte mult gustul de MSG în ele. Și astea cred că sunt frunze de curry și creveți în sine foarte, foarte bun. Deja am gustat, nu mai gustăm unul și acum. Creveți din aceștia mai măricei. Eu personal nu mănânc capul la creveți, știu că sunt o grămadă de oameni care mănâncă și capul la creveți. Ou ăla cu MSG așa, sărat în toast, e foarte gustos. MSG-ul sau monoglutamatul de sodiu, care se folosește foarte mult în bucătăria asta, adică în mod normal tu n-ar chiar trebui să-l simți în mâncare, că devine problematic, ca și la sare, tu n-ar trebui să simți mâncarea sărată și mâncarea și fie sărată la perfecție, dar sincer, în varianta asta funcționează să simți MSG-ul,
pe oul ăsta, la fel cum funcționează simți sărate, de exemplu, pe alune sau pe chestii care merită să fie sărate. S-a lăsat și seara între timp, s-a aglomerat foarte mult strada. Trebuie să recunosc că trebuie să caut pe internet cum rezultă acest fluff, pentru că n-am știut, n-aveam nici cea mai mică idee. Da, rezultă că este de fapt doar ou. Dar foarte de efect. Poate să încerc și eu odată acasă să fac, să văd dacă într-adevăr iese așa. Am un meniu foarte, foarte divers aici la restaurantul ăsta. Dar ceea ce în mod normal eu nu sunt foarte de acord, adică n-am încredere în restaurante cu un meniu foarte stupos, dar aici cumva are sens, pentru că de fapt ca și cum ar fi mai multe restaurante alăturate și atunci aici are sens. Prima seară, chiar când am ajuns, când am aterizat, am mâncat tot aici un pește cu sos de chili. Acela nu l-am filmat pentru că a fost prima seară, eram obosit, dar a fost gustos și ăla. Am gătat cu berea, am gătat și cu creveții. Acum, nu știu, dacă mai văd ceva pe drum ce îmi face cu ochiul, poate mai luăm, poate un deserțel. Să vedem dacă mai găsim ceva sau nu. Deja acum s-a lăsat seara, mult mai animată strada. Aici, din păcate, încă nu s-a așezat nimeni. Eu am un defect. Tot timpul când văd un restaurant unde nu șede nimeni, mie mi se face milă de ei. Îmi vine să mă pun eu doar așa, numai să aibă și ei clienți. Mai ales când în rest este destul de plin. E aglomerat, strada e aglomerată, majoritatea restaurantelor sunt pline. Dar săraci și n-aveau. Excepție face dacă au practici necinstite sau mâncare foarte, foarte, foarte proastă, caz în care și-o merită că nu au clienți și atunci nu-mi pare rău de ei. Dar, în general, dacă mă gândesc că sunt oameni care își dau silința, pare rău de ei că n-au clienți. Până la urmă, nu mi s-a mai făcut poftă de nimic, ați și destul de plin după ce ați văzut că am mâncat prima dată creveței ăștia care erau uleioși, țin de foame, am băut și 2 berici, nu mai mi-e foame acum, așa că mergem acasă. Trebuie să ne facem bagajele, trebuie să ne facem check-in-ul, pentru că mâine dimineață zburăm mai departe și trebuie să vă uitați la vlogul următor ca să vedeți unde am mers mai departe. O să fie interesant, vă promit. Hai!